Succesul nu apare din întâmplare. Este construit pas cu pas, prin alegeri intenționate și acțiune constantă. Orice viață poate fi transformată dacă începi cu adevărurile simple. 1. Totul începe cu o întrebare. Înainte să alergi, oprește-te, respiră, privește în tine, întreabă-te ce vreau cu adevărat, cum arată viața pe care mi-o doresc peste 5 ani. Dacă nu ai o direcție clară, vei merge în cerc. Oricât ai munci, 2. Scrie-ți obiectivele. Mintea uită, dar o foaie de hârtie îți ține drumul drept. Oamenii care își scriu obiectivele au șanse mult mai mari să le atingă, nu din noroc, ci pentru că devin conectați la ceea ce vor cu adevărat. Un pix și o hârtie pot schimba o viață. 3. Fă pași mici în fiecare zi. Succesul nu este despre viteză, este despre consecvență. Nu trebuie să faci pași mari, trebuie să faci pași zilnici. Fiecare acțiune, oricât de mică, te împinge mai aproape de visul tău. 4. Disciplina bate talentul. Talentul te ajută să începi, dar disciplina te duce până la capăt. Câștigă nu cel mai norocos, nici cel mai inteligent, ci cel care continuă și atunci când ceilalți renunță, succesul este suma obiceiurilor tale zilnice. 5. Alegeți bine oamenii din jur, mediul te poate ridica sau te poate prăbuși. Caută oameni care te inspiră, oameni care muncesc, care se dezvoltă, care gândesc mai mare decât tine, oameni care te provoacă, nu care te țin pe loc. 6. Învață în fiecare zi. Un om care învață o jumătate de oră pe zi poate deveni expert în câțiva ani, indiferent de domeniu. Cunoașterea nu se oprește când se termină școala. Cunoașterea este combustibilul reușitei. 7. Asumă-ți viața radical. Nu mai arăta cu degetul, nu da vina pe nimeni pentru ce nu ai reușit. Puterea apare în clipa în care spui, depinde de mine. 8. Fă întâi lucrurile grele. Dimineața e puterea ta. Când ai energie, atacă lucrurile care contează, cele care te împing înainte, cele care te formează, cele care îți schimbă viața. Cei care fac lucrurile grele de vreme câștigă ziua. 9. Creează un plan și ajustează-l în mers. Nu ai nevoie de perfecțiune. Ai nevoie de un început. Ai nevoie de un drum pe care îl corectezi, îl îmbunătățești, îl modelezi. Perfecțiunea amână succesul. Acțiunea îl aduce. 10. Nu renunța înainte să apară rezultatele. Cele mai mari visuri vin târziu. Nu la început, nu când ești entuziasmat, ci atunci când ești obosit, confuz, dezamăgit și totuși continuă. Succesul îi testează pe toți, dar îi răsplătește doar pe cei care nu se opresc. Drumul tău către succes nu e scris de alții, este scris de tine, prin deciziile tale, prin disciplina ta, prin curajul de a continua, chiar și când nimeni nu te vede, mergi înainte. Până când viața pe care o vrei devine viața pe care o trăiești. By Studio Channel Motivation.